un trișor ordinar. Este un hoțu de profesie. Steaua a furat-o. L-am ajutat să fure steaua, reține. Domn Dragomir. Fac autodenunță acum. L-am ajutat să fure steaua. Să fure steaua? Da. Stați puțin că e foarte... El crede... Domnul Dragomir, stați puțin. Ce a făcut până acum, a făcut furând, trișând. Ăsta este diavolul, ăsta nu este Dumnezeu. Pentru că ăsta întâi fură și după aia dă și la biserici ca să-l ierte. Pentru că este îndoctrinat, nu știu de cine. Domnul Dragomir, niciodată nu v-am auzit vorbind așa, dar stați... Fața pământului, acest trișor, acest hoț de profesie, el crede că pe mine mă sperie. Domnul Dragomir. Acesta nu este om. În fața mea, rețineți, de la Cămătari, a luat sute de mii. Rețineți sute și după aceea... Domnul Dragomir. După aceea a dat în gât... Niciodată nu v-am auzit atât de nervos. Pe Nicu Gheară l-a dat în gât, pe Cămătari. Dacă sunt arestați, 80% sunt arestați din cauza lui Gigi Becali. Rețineți, pe verii lui... Pe verii lui, pe Giovanni și pe verii lui, pe Giovanni și pe ăsta, i-a reclamat peste tot, rețineți, îi blesteamă să nu se dea catiste la biserică pentru ei. Dar mie mi-a spus că îl curăță pe Giovanni. Ăsta e un nenorocit, a fost prieten, nu mai s-a făcut că este prieten cu noi. Pentru că faptul că mi-a spus că am 70% în societate, îl voi da în judecată. Să se judece cu mine, să vedem dacă într-adevăr este tare. Pentru că el a știut să jignească de la Băsescu până la ultimul jucător pe toată lumea. Acesta nu este om, este un diavol. Rețineți ce vă spun, aveți în fața dumneavoastră un diavol. Domnul Dragomir. A vrut să ia pământul lui Popovici. L-a reclamat peste tot. A vrut să ia pământul lui Popovici? Da, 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 domnule, nu pot să vorbesc acum. Da, o să ne vedem într-o emisiune separată, dar domnule Dragomir, stați puțin. Să fac un auto, nu cu Neaga, ce se întâmplă, dar eu nu fac. Cu Neaga? Ce s-a întâmplat cu Neaga? Domnul Dragomir, stați puțin, niciodată nu v-am auzit vorbind așa de 10 ani încoace. Pentru că acest nemernic m-a jignit în seara aceasta, îl voi da în judecată. Nemernic Gigi Becali e prietenul, sau era prietenul noastră cel mai bun. Nu a fost prieten cu mine, nu mai s-a folosit de mine, de Păunescu, de Piciurcă. Acesta este un trișor. Deci l-ați ajutat? Domnul Dragomir, e foarte grav ce spuneți. Dumneavoastră ziceți că l-ați ajutat pe Gigi Becali să fure steaua? Da. Ia să face și faceți un asemenea autodenunț? Da, da. Dar pe ce vă bazați? Pe ce probe? Mă bazez pe faptul că el a avut bani din pământuri, steaua atunci era într-o criză financiară. Și m-a ajutat sau a fost? Și atunci el nu a cumpărat steaua, el a dat împrumut și după aia i-a șantajat. Da. I-a șantajat pe Păunești. Pe Păunești? Cu ce i-a șantajat pe Păunești? Pentru că le-a dat bani împrumut și le-a luat contracte de gări la jucători și niște documente cum că bani împrumut luat din jucători. Și jucătorii erau, el i-a cumpărat, dar nu m-a forțat să spun treaba asta, că sunt multe de spus și nu vreau să vorbesc asta. Am înțeles. Dacă ajungem la tribunal, atunci o să spun. Da, ziceți-mi, știți, ați fost de asemenea de față când a trișat? Steaua e luată în fals de Gigi Becali. Am înțeles, de steaua luată în fals de Gigi Becali. Și aveți probe la un proces eventual, da? La documente, Gigi Becali poate fi arestat. Deci poate fi arestat. Poate fi arestat. Deci, pe probele dumneavoastră, poate fi arestat Gigi Becali, da? Poate fi arestat pe asta. Am înțeles. Ați fost de față când... Să nu mai vorbesc cum a luat pământurile. Aha. Cum a luat pământurile? Ia zic cum a luat pământurile. Nu pot să spun pentru că a plecat cu el în concediu cu generalii și cu ministrii și nu pot să mai spun mai departe. Dar dacă dorește, pentru că el este un prăduitor, i-a prăduit pe toți. Iar astăzi pe mine m-a jignit și mie nu mi-e frică de acest diavol. Da, spuneți-mi, a zis că l-ați văzut trișind la cărți? Dorește-mi dialog cu mine? Îl fac când vrea. Vreți să vă întâlniți într-o emisiune cu domnul Becali? Acest oligofren care îl vedeți dumneavoastră, analfabet, nenorocit, n-a învățat nimic decât... Domnul Dragomir, nu-l faceți nenorocit acum, sigur am încercat să-l calmez și pe domnul Becali. Suntem totuși la televizor. Domnul Dragomir. Bă, dacă te dau și eu judecată că mă jignești, nu te frică.
Da. Domnul Dragomir, stați puțin. În judecată, oligofrenule. Domnul Dragomir, stați puțin. Vă rog frumos, calmați-vă. Om în presă a ajuns datorită faptului că te-am ajutat noi, mă, nenorocitule. Domnul Dragomir, da, totuși conduce echipa campioană, iar dumneavoastră sunteți președintele ligii. E echipa campioană, domnule, ăsta are față de echipă campioană. Păi a bătut pe Shell Burnier. Este o greșeală a mea, acest individ. Cum? Este o greșeală a mea și a lui Pițurcă, care... acest nenorocit. Că steaua... Adică dumneavoastră l-ați făcut. Domnul Dragomir, stați puțin, calmați-vă. Dar dacă a făcut scandal, îl va avea de acum înainte cu mine, domnule. Domnul Dragomir, e regulă, dar spuneți-mi, domnul Dragomir, calmați-vă. Mi-a fost rușine de familia lui, care o familie bună. Mi-a fost rușine de faptul că l-am ajutat. Dar de acum înainte o să aibă ce și-a meritat. Domnul Dragomir, calmați-vă, vă rog, stați puțin. Vreau să acum să mă lăsați să spun în 30 de secunde. Domnul Dragomir. În 30 de secunde să vă spun cum se ia cu drepturile de televiziune, domnul Diaconescu, și am încheiat. Da, vă rog, dar să folosiți un limbaj acceptat de legea audiovizuală. Vă rog, domnul Becali. Domnul Dragomir, aveți cuvântul, vă rog. Da, adunarea generală. Clipă, vreau să vă întreb ceva punctual. Spuneți imediat. Imediat. Domnul Dragomir, spuneți că clanul Cămătarilor a fost arestat din cauza domnului Gigi Becali? În proporție de 80% și gheară. Vorbiți serios, puteți proba asta? Datorită lui. Și Nicu Ghiar are probleme din cauza lui Gigi Becali? Da. Vă bazați pe ceva? Pe ce vă bazați, domnule Dragomir? Numai o clipă. Pe ce mi-a spus el, că venea și spunea că taică-s-o totul. Deci puteți proba și asta la o adică la un proces, da? Pot să jur pe Biblie, cu mâna pe Biblie. Vă rog, domnul Becali. Domnul Becali, vă rog frumos. Domnul Gigi, da, eu am înțeles. Domnul Dragomir, stați să vă mai întreb ceva. Ziceți că a trișat la cărți. Erați dumneavoastră de față când a trișat la cărți? Eu l-am prins personal. Personal a prins trișind pe Gigi Becali? Da. Nu, pe el, stați puțin. Este un diavol, domne, țineți minte. Când, domnul Dragomir, când l-ați prins? Acesta e un nenorocit, domne. Domnul Dragomir. Ziceți de asemenea că a furat pământurile. Care pământuri a furat? O să spun la timpul respectiv. La instanță. Spune de asemenea domnul Becali de cazul Neaga. Ce ați făcut în cazul Neaga? N-am făcut nimic. Ce a făcut, domnule? Asta e un tâmpit, domnule. Ce să mai dă? Ce să vorbească ăsta? Că Neaga e în Coreea, vândut el. L-a luat cu 300 de dolari și l-a vândut cu 1 milion. Îl credeți pe ăsta? Acum vin de părădoi care i-l-a adus Pițurcă gratis. L-a dat pe Pițurcă afară ca să nu-i mai dat banii. Ăsta e om. De-aia ziceți că e diavol, domnul Gigi. Am pus ceva până în seara asta când m-a făcut în toate felurile de ieri. Domnul Dragomir, dar de ce n-a spus? Acesta nu e om, domne, țineți minte ce vă spun. De ce mă nu dai mă până acum la televizor? Ce vrei, să lasă vizi mobila tu, este? Vrei să vezi tu averea mea? De el mie. Vrei să iei tu averea mea să vinzi tu cum vrei tu? Atunci, după ce vinzi averea, te lasă vinzi averea mea cum vrei tu, atunci... Ce averea ai tu, mai averea curată, mă? Ai muncit tu vreodată o oră în viața ta, mă? Tot ce ai furat, mă! Da, tu ai muncit tu. Banditule, mă, vagabondule, mă! Cum poți, mă, să vorbești tu pe mine, mă? Ai făcut, mă, ceva în viața ta, mă, golanule! Domnul Dragomir, doar o clipă. Știu că sunteți în concediu. Vă rog frumos, calmați-vă, cum să zic, n-are rost să vă enervați în clipele libere. Dar suntem la televizor totuși. El m-a jignit și m-a provocat. Da, am înțeles. Când domnul Dragomir, eu nu sunt pe ăia cu care să lupte el. Domnule președinte Dragomir, vă rog frumos, dacă domnul Becali nu... Vrei să vinzi tu averea mea, normal că mă te provoc. Păi dacă tu vrei să mi-ai tu averea mea, să vinzi tu. Domnule președinte, ai făcut numai furând totul, mă! A furat totul. Ce domnul Dragomir, ai făcut datorită mie, steaua, mă! Golanule, mă! Domnul Dragomir, când vă întoarceți în București din concediu? Vă întreb asta pentru a vă propune pe urmă să veniți aici în studio pentru a vă întâlni cu domnul Becali. Că trebuie să cer voi la cineva pe banii mei să iau steaua. Vin când vreau! Puteți veni oricând? De unde ai luat? Ai muncit pe ei vreodată?